Schimbându-te la toate într-o slavă, toate zile s-a virat cerbe sau femura știe că de Pana ta, într-o mâncare, într-o
sărbători! Thank you.
Амин. Господу помолимся. Să se bucure sufletul tău de Domnul, că te-am îmbrăcat în vișmântul mântuirii și cu hainele serii te-am podobit și ca unui mire te-a pus în cunună și o mireasă te-am podobit cu podoabă. Totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Oh,
și pentru Domnul nostru, înalt preasfințitul mitropolitul Longin cu frații Sfintei Mănăstiri, Evien, și pentru Domnul preasfințitul episcop Siluan, și pentru Domnul preasfințitul episcop Cleopa, pentru clerul și poporul Domnului. Sfântului Duh, acum și pururea, și vecii.
Thank you.
Domine,
и утверди, Его же насади, десница твоя. Slavă atunci când din înălțimea slavei
un glas ca acesta a venit către el. Acesta este fiul meu, cel iubit, pentru care am binevoit. Și acest glas noi l-am auzit pogorându-se din cer, de când eram cu Domnul în muntele cel sfânt. Și avem cuvântul prorocesc mai întărit, la care bine faceți luând aminte, ca la o făclie ce strălucește în loc întunecos, până când va străluci ziua și luceafărul va răsări în inimile voastre. Și Duhului Tău în al bine. Optelea! Петр рече ко Иисусови, Господи,
Господи, добро есть нам все быти, а ще хочешь и сотворим зде трясени, тебе едину, и Моисееви едину, и едину Ильи. Еще же ему глаголющу, все облак светел осени их, и все глаз из облака глаголя, сей есть Сын мой возлюбленный, о нем же благоволих, того послушайте. Слышавши ученицы подошаницы и убоявшися зело, и приступли Иисус, прикоснуся их и рече, восстанете и не бойтеся, возведши же очи свои, никого же видеша, токмо Иисуса единого, исходящим им с горы, заповедай им Иисус глаголя, никому же поведите видения, донде же Сын Человеческий из мертвых воскреснет. Было время отчея, а вот Иисус Пестинем, и Петру, и Яков, и Иван, фрателюй. Чоду сандрумунтина деопартим, ши са стим батлафаса инаинтя лур. Ши астрочит фаца лыка сварили, ярвеш минтили луй санакутали бекалуминам. Ши яте Мойсе, ши Илье саратат лор ворбин хуел. Ши респонзен Петру азис луй Иисус, Doamne, bine este ca să fim noi aici, dacă voiești, vom face aici trei colibe. Ție una, și lui Moise una, și lui Ilie una. Vorbind el însă, iată un nor luminos, i-a umbrit și iată glas din nor zicând, acesta este Fiul meu cel iubit, pentru care am binevoit, de acesta se ascultați. Și auzind ucenicii au căzut cu fața la pământ și s-au spământat foarte tare, dar Iisus s-a apropiat de ei și atingându-i le-a zis, sculați-vă, nu vă temeți! Și ricându-și ochii lor, nu au văzut pe nimeni decât numai pe Iisus singur. Și pe când se coboreau din munte, Iisus le-a poruncit zicând, nimănui să-mi spuneți ceea ce ați văzut, până când Fiul omului va învia din помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великой милости Твоей, молимся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о Господине и Отце нашем блаженнейшем, митрополите Онуфри, и о Господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Милетии, и о Господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Лонгине, с братию святые обители сия, и о Господине, высокопреосвященнейшем митрополите Евсевии, и о Господине, преосвященнейшем епископе Силуане, и о Господине, преосвященнейшем епископе Клеопе, и все его Христе. Во всяком благочестии и чистоте. Еще молимся о братьях наших священницах, священномонасях и всем во Христе братстве нашем. Создателях святого храма сего и о всех прежде почивших отцах и братьях, дележащих и повсюду православных. Священнейшего митрополита нашего Лонгина, с братьями святые обители сия, высокопреосвященнейшего митрополита Евсевия, преосвященнейшего епископа Силуана, преосвященнейшего епископа Клеопы, сослужащий братьей и всех заповедавших нам недостойным молитесь о них, всех требующих Твоей помощи и заступления, и всех здесь предстоящих и молящихся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, начал труп прилор, умелин цепочку зробили и не ходим, гадретиним, чесуспенным стриганцы, винди кадурерям, и мы же еще падали, и сувит начали труп прилор, обрутил, и на тесенцы, дула митрополиту и лонгин, шика он гон и яртул, и тогда грешала все те вои, шича про те вои, ши те грабли дико нем патол дурери, руга вреці я узие, ши не милуеште. Жил, чинуешь, мать, а покатосуй,
și să se întoarcă și să fie viu. Îndură-te și miluiește pe robul tău, în alt presimțitul mitropolitul Longin. Milostive, copinește boală, ușurează toate patima și toată neputința. Încetează răcea, hotărește fervințeală, trimite mâna tăcetare și ridică din patul durerii, precum are când pe fică lui el. Ia și sănătoți la rate, rugăm-ne ție, auzi-ne pe noi și ne miluiește. Падаем и славословие Тебе, яко Богу приносим, и умиленно вопием, избави от всех бед рабы Твоя, и всегда, яко милостив, исполнива благих желаний всех нас, прилежно молим Тися, услыши и помилуй. Marea ta iubire de oameni, așa și de acum înainte, trecându-i cu vederea, împlinește spre slava ta toate bune dorințe ale credincioșilor robilor tăi și arată spre noi, spre toți, mila ta cea bogată, trecând cu vederea greșelilor, greșalele noastre, rugăm-ne ție, auzi-ne pe noi și ne miluiește. Светемися честнем храме всем, труждающихся, поющих и предстоящих людей, ожидающих от Тебе великие и богатые милости. Oh,
slăvitul și de mare cuvință numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Că sunteți chemați ieșiți, cei chemați ieșiți, cât sunteți chemați ieșiți, nimeni din cei chemați nu rămână, că suntem credincioși. Iar și iar cu pace, Domnului să ne rugăm. Mântuiește! Apără, mântuiește, mântuiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu corul Tău. Lui Dumnezeu biserici și pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Pentru Sfântul Biserică aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evanghelie și cu frică de Dumnezeu întrătrânsă, Domnului să ne rugăm. Dumnezeule, cu harul Tău,
numele. Domn și Părintele nostru, prefericitul Anufriem, mitropolitul Timu și a întregii Ucraine, să-i pămânească Domnul Dumnezeu între împărăția sa, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor, și pe Domnul nostru, în al preasfințitul Iserie, mitropolitul și Vitovca și Slavuta, și Domnul nostru, preasfințitul Siluar, episcopul de Gherță, și Domnul nostru, preasfințitul Cliopa, episcopul de Novosulța, să-i pămânească Domnul, să-i Domnul Dumnezeu între împărăția sa, totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Строители, благоукрасители, жертвы.
Воскресенье, аминь.
Mântuitorul, Făcătorul cerului și a pământului, văzutelor tuturor și nevăzutelor, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii, lumină de lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut, iar nu făcut, Cel de o ființă cu Tatăl prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioară și s-a făcut om. Și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi. Și s-a înălțat la ceruri și șade de dreapta Tatălui și iarăși vrea să vină cu slavă să judece vie și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și într-un Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care din Tatăl purcede, Cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroși, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc cu botezul de iertare păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Se stăm cu frică, se luăm aminte, Sfântă jertfă cu pașe a adușe. Yeah.
Thank you.
на Успенские Почаевские лавры священного архимандрита и господина нашего Высокого Преосвященнейшего Евсевия, митрополита Жепетовска и Сталуцкого, и господина нашего Преосвященнейшего Ситуана, епископа Герцаевского, и господина нашего Преосвященнейшего Клеопу, епископа Новоселецкого, и господина нашего Высокопреосвященнейшего Лонгина, митрополита Банченского, и всякое епископство православных, как каре и дырлежьте сын задортали пресеречь, и пачем тречен стився не тошен донгацу зимлен. Дректен рецент ковенту, а дивелуйте. И поведи Господи, Господина нашего Высокопреосвященнейшего Милетия, митрополита Черновицкого и Буковинского, его же дары святитвы и церкви, в мире цело, честно, здраво, долгоденствующа, право правящо слово Твоя истины. Fie milele mari lui Dumnezeu și Mântuitorul nostru Iisus Hristos cu voi, cu toți. Și pe toți sfinții pomenindu-i și iar cu pace Domnului să ne rugăm. Și creștinește din noastră, vă rog durere, împântată în pace,
răspuns bun la pricojătoare, judecatul Hristos să cerem. Păinine nederii priceasti, ția ta, Duhă, îi spăsișă, sani si de Duhuva, i de život naș, Христу Богу предадим. Tatăl vostru, Domnului, să te cauți.
viața voastră înaintea oamenilor. Ca văzând Dumnezeu faptele voastre cele bune și oamenii să slăvească pe Dumnezeu cel minunat întru Sfinții Săi. În al preasfințite Părinte Mitropolit, în al preasfințirii, preasfințirii voastre, preacuvioși și preacucenici părinți, iubiți credincioși, așa de mult ne bucurăm de această sfântă sărbătoare a schimbării la fața Domnului nostru Iisus Hristos, precum așa s-au bucurat și Sfinții slăviții Săi ucenici apostole Mântuitorului nostru Iisus Hristos, când văzându-L schimbat la față într-o strălucire dumnezeiască, alături de Sfinții proroci Moise și Ilie, a fost cuprins de bucuria acea dumnezeiască și de slava cea neperitoare, încât nu mai voiau să plece din locul acela sfânt. Această sfântă sărbătoare ne cuprinde și nouă inimile, iubiți credincioși, pentru că Domnul Slavii, iată, stă acum înaintea noastră și ne bucurăm cu toții de strălucirea cea dumnezeiască a Harului Său. Și avem în noi această bucurie întipărită și îl primim cu trupul și cu scumpul Său sânge în viața noastră. Frați creștini, e de pe meleagurile celea românești și frățești în care ne găsim. Vă vorbesc în graiul acesta dulce, pe care cu toți îl cunoaștem, așa cum un prunc știe să caute laptele mamei sale. Dar aș vrea astăzi, dacă doriți, să auziți un cuvânt de învățătură mai mult despre faptul că strălucirea dumnezeirii de pe muntele Tabor cuprinde sufletul și trupul fiecăruia dintre noi, numai dacă înțelegem să facem voia Fiului Dumnezeu celui întrupat. Știți prea bine, iubiți credincioși, că atunci când, după strălucita schimbare la fața Domnului nostru Iisus Hristos, Mântuitorul nostru a coborât din muntele Taborului cu Sfinții Săi ucenici apostoli, vă amintiți că la poalele muntelui aștepta un tată cu un copil care era cumplit de chinuit de puterea cea demonică. Și Mântuitorul Hristos, pentru că n-au putut ucenicii să-L vindece, El însuși l-a vindecat pe acel lunatic. Sunt sigur că vă amintiți aceasta. De ce n-a stat Mântuitorul Hristos în această strălucită și mare bucurie de pe Tabor cu acei trei apostoli, ci i-a luat și i-a coborât din munte, ca adăugându-i pe dânsii celorlalți apostoli rămași să vină să vestească poporului taina dumnezeirii sale? Deoarece, iubiți credincioși, Domnul nostru Iisus Hristos, cât au putut ucenicii să înțeleagă, le-a arătat slava dumnezeirii sale și i-a încredințat pe muntele Taborului că vor avea și ei parte în lumina Harului Său celui dumnezeiesc de dumnezeire, în măsura în care vor înțelege să se dăruiască unul altuia. E adevărat că Mântuitorul Hristos i-a spus acelui tată care nu credea de plin în inima lui: o neam necredincios și îndărătnic, până când voi fi eu cu voi, nu până când vă voi răbda pe voi, dar aduceți la mine și la vindecat. Și apoi apostolii au înțeles căci această lucrare a Fiului Dumnezeu cel întrupat este în fiecare suflet și în fiecare inimă posibilă doar dacă omul își supune voința lui lucrării tainice a Harului lui Dumnezeu și face sau împlinește cuvintele Lui.
vă amintiți cu altă ocazie că Domnul nostru Iisus Hristos învăța poporul, iar o femeie s-a apropiat și a spus: ferice de pântecele care te-a născut și de pieptul la care tu ai sub. Dar Domnul Hristos vă amintiți ce a răspuns femeii: așa este. Dar fericiți sunt și cei ce ascultă cuvântul lui Dumnezeu și îl împlinesc pe el. Fericiți sunteți, iubiți credincioși, frați, iubiți și scumpi ai sufletului nostru. Fericiți sunteți că ați venit astăzi, pentru că ascultați cuvântul lui Dumnezeu și îl împliniți pe acesta. Sunteți cu toții la poalele muntelui sfânt, al taborului celui nevăzut astăzi aici, pentru că dacă ați venit să ascultați cuvântul lui Dumnezeu și să-l împliniți, veți avea cu adevărat putere dumnezeiască. Acea putere au avut-o apostolii, că Mântuitorul Hristos i-a spus că și cu post și cu rugăciune se vor îmbrăca, se vor înarma. Și frățile voastre, sunteți un popor iubit de Dumnezeu, căci țineți credința dreaptă, țineți credința curată, canonică, a Sfintei Biserici sobornicești. Țineți credința curată și ați venit ca să arătați dragostea față de Dumnezeu și să împliniți cuvântul lui în biserica bună și străbună în care vă găsiți. Stați ca la poalele taborului, iubiți credincioși, în această biserică, dar Domnul Hristos, pogorându-se de pe tabor, s-a dus spre patimă. Ar fi vrut Sfântul Apostol Petru să rămână acolo să se bucure de dumnezeirea strălucitoare a luminii dumnezeiești. Dar Domnul Hristos i-a pogorât de acolo, pentru că el a mers spre patimă. Frați creștini, viața noastră este un drum care merge către Dumnezeu, însă prin durere și suferință. Vă amintiți Mântuitorul Hristos ce ne-a spus nouă tuturora? Ne-a spus așa, cu dulcele și scumpele sale cuvinte: voi în lume necazuri veți avea, dar să îndrăzniți, căci eu am biruit lumea. Toți vom birui, fraților, orice durere, orice necaz, orice suferință, toate neajunsurile se vor îndepărta din viețile noastre doar atunci când în Hristos Iisus vom avea cuvântul sau cuvintele lui dumnezeiești cu dorința inimii să le împlinim, dar dacă vom vrea să ne și jertfim pentru dragostea lui. Suntem chemați, iubiți credincioși, să ne jertfim, să dăruim din inima noastră, din viața noastră, în Hristos Iisus, celor de lângă noi. Îmi amintesc o întâmplare și este atât de frumoasă și trebuie să vă spun astăzi. Se povestește că luase foc jungla, dar atât de tare a luat foc, s-a prins un foc atât de tare în junglă. Toate animalele din junglă au început să alerge care încotro. Era o mare jale și erau speriate, nu mai știa nimeni ce să facă. Doar o pasăre mică, pe numele ei pasărea colibri, alerga mititica cu ciocușorul ei acela mic și lua dintr-o apă, dintr-un pârâiaș, un pic de apă în ciocușorul ei și se ducea cu ciocușorul și vărsa apa din ciocul ei mititel. A văzut-o leopardul, a văzut elefantul, toți și la un moment dat oprește leul și îi spune acestei păsări mititele: dar tu ce faci? Dar ce crezi tu că poți să faci în ciocușorul tău acela mic? De aduci tu apă și vergi aici deasupra focului. Iar pasărea i-a spus așa: și tare vă rog să nu uitați cuvântul acesta. Eu n-am făcut partea mea de datorie. Eu nu știu dacă se va opri sau nu acela foc, dar eu mi-am făcut partea mea. Atât cu ciocușorul meu, cu trupușorul meu mic,
cu ceea ce eu am avut de la Dumnezeu, m-am dus, am luat apă și mi-am făcut partea mea de jertfă, de datorie. Ați venit astăzi aici și v-ați făcut partea de jertfă, iubiții mei. Ați venit aproape și așa ne plânge și nouă inima și sufletul, că nu-l vedem în mijlocul nostru, pe prea iubitul nostru, păstor și învățător, pe dragul și scumpul nostru părinte, înalt preasfințitul mitropolitul Longin, despre care știm că se află în grea suferință și acum este în patul de suferință. Dar oare partea lui de jertfă, partea lui de suferință, partea lui de durere și de zbucium, primitați să o primim și să o înțelegem, iubiți credincioși. Să primim și să înțelegem înaintea lui Hristos, Mântuitorul lumii, faptul că fără de mine nu puteți face nimic. Dar în același timp, și dacă rămânem nepăsători și nu ne ajutăm, și nu alergăm cu dorul inimilor noastre să facem voia Lui, greu ne va fi. De aceea vă rog, strălucirea luminii de pe muntele Taborului de astăzi ne cheamă pe toți să luminăm prin fapte bune. Ne găsim în post, iubiți credincioși. Este acum perioada de post. Este perioada de jertfă. Nu în zadar această sfântă sărbătoare se găsește în această perioadă de post. Dumneavoastră ați observat că de obicei praznicile împărătești se găsesc în perioadă de dezlegare. Ați observat și la Paște, și la Crăciun, și la Bucurerea Sfântului Duh și la alte sărbători mari se dezleagă, dar această sfântă sărbătoare a luminii, cele dinăuntrul nostru, se găsește în sfânt post. Pentru că este o perioadă în care ne amintim că dacă vrem să strălucim cu lumina Dumnezeirii, avem numai decât nevoie de nevoința postului. Avem numai decât nevoie de jertfa proprie. Suntem chemați să-i aducem lui Dumnezeu din noi înșine silința, dorința și nevoința de a face voia lui Dumnezeu. Ați auzit troparul Sfintei Sărbători de astăzi, cât de frumos ne-a vestit. Strălucească și nouă, păcătoșilor, lumina ta, cea pururea fiitoare. Este fiitoare pururea, iubiții mei, pentru că cine vrea să ia din lumina aceasta sfântă și dumnezeiască prin nevoință, prin jertfă, ia ființă veșnică, ia ființă fiitoare. Dacă ar vrea cineva să-l alunce din lumea aceasta, dacă ar vrea cineva să-l pedepsească, să-l chinuiască, să-l facă să sufere, nu va reuși, pentru că este pururea fiitoare, lumina care vine în inima și în viața acelui ce se dăruiește lui Hristos și care se nevoiește ca și cei de lângă El să-L cunoască și să primească slava lui Dumnezeu. Mă bucur nespus de mult și în numele fraților, a tuturor românilor celor ce ne găsim aproape de suferința și durerea frăților voastre, astăzi punem și noi, pe lângă zi de sărbătoare și lumină duhovnicească, punem și noi cuvânt de rugăciune înaintea slavei lui Dumnezeu, punem cuvânt de îmbărbătare, dumneavoastră tuturor, dar și zi de post și de nevoință, cu dragoste, pentru ca slava lui Dumnezeu și lumina cea negrăită a preasfintei trăimi să vă ocrotească, să vă lumineze și să vă întărească. În încheiere vreau așa să vă rog. Ați auzit la Sfânta Evanghelie ce frumos a citit în amândouă limbele acestea sfinte. Ce frumos a spus că ucenicii la un moment dat când s-au ridicat nu l-au mai văzut pe Domnul. Se luase de la ochii lor vederea. Rămăsese singur fără prorocii pe care i-au observat Moise și Ilie. Dar atunci Domnul Hristos așa le-a spus, și vă rog și dumneavoastră, tot așa
să primiți acest cuvânt. Nu vă temeți! Nu vă temeți! Acesta este cuvântul pe care l-am auzit spus și femeilor sfinte milonosițe. Acesta este cuvântul spus în drum spre Emaus apostolilor săi, Luca și Cleopa. Acesta este cuvântul pe care l-am auzit mereu și l-auzim atunci când, deși lumea aceasta, în mreaja ei, adeseori ne înspăimântă, dar nu vă temeți. Să nu vă temeți de nimic, iubiți credincioși. Să nu vă temeți, căci lumina lui Hristos luminează tuturor, așa cum auzim, dar mai ales în inimile acelora care s-au dăruit pentru Hristos și care suferă nespus de mult. Sunteți un popor, sunteți un norod greu încercat, dar plin de slavă, plin de lumină. Așa să vă dea Dumnezeu putere și tărie, așa să ne țină pe toți la lumina acea sfântă a taborului celui nevăzut, care astăzi v-a chemat și v-a adus înaintea Preasfintei Triimi. Dumnezeu să ne întărească, să luminăm și noi prin viață cât mai curată, prin viață cinstită, prin viață dăruită lui Dumnezeu, dar și asumată față de cei dragi din jurul nostru, spre slava Preasfintei Triimi și a noastră mântuire. Amin. Să ne trăiți într-un mult și binecuvântat an. Dorim, brate și sestre, să ispovedovați mai blagoslovenie de duhovnica Добричастия, 4 чаши будут тут причащаты, и 2 чаши на всей стороне причащаты. То мое благословение від духовника до причастия. Будь ласка, с праздником. Братья и сестры, чини сосповедиться, пригодить петру Святого Împărtășanie, 4 потири арбинкунтари петру Împărtășanie, сосповедить, 4 потири аж сосповедиться в партия аста, 2 потири в партия аста, у сарбатория. Cred, Doamne, și mărturisesc că Tu ești cu adevărat Hristos, Fiul lui Dumnezeu celui viu, care venit în lume să mântuiești pe cei păcătoși, dintr-o care cei din tine sunt eu. Încă cred că acesta însuși prea curat trupul tău și acesta însuși prea curat sângele tău. Deci vă rog, ție miluiește-mă să-mi iarte greșalele mele, cele de voie, cele fără de voie, cele cu cuvântul sau cu lucru, cele cu știință sau cu niștiință. Și mă gândicește, fără de o sânge să mă împărtășesc cu preacuratele tale, tainii, Doamne, sfântarea păcatelor, spre viață de veci. Amin. Cinei tale cel de taine, astăzi, Fiului Dumnezeu, părtaș mă primește, că nu voi spune vrăjmașilor tăi taina ta, ci nici sărutare nu se voi da ca Iuda, ci ca tălharul stricție, pomenește-me, Doamne, într-o părăția ta, nu spre judecate sau spre o sână, să vie mie pădășirea cu prea curatele tale taine, Doamne, și spre tămădirea trupului și al sufletului în veci. Amin. Thank you.
Oh,
ceea ce te binecuvintează, Doamne, și sfințește ceea ce ne nădăjduiesc pentru Tine, mântuiește poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Plinirea bisericii Tale o păzește, sfințește pe cei ce iubesc pădoaba casei Tale. Tu pe aceștia îi preamărește cu dumnezeiască puterea Ta și nu ne răsa pe noi cei ce ne dăjduim pentru Tine. Pace, lumii Tale dăruiește bisericilor Tale, preoților și la tot poporul Tău, că toată darea cea purește de darul de săvârșit de sus este pocărât de la Tine, Părintele Luminilor, și Ție slavă și mulțumire și închinăciune înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Tău, acum și pururile și în veci, în veci, în во имя Отца
и Сына, и Святаго Духа. Сохрани и Господь.
Всіх вас, ваше Високопреосвященство, ваше Преосвященство, дорогі високопреподобні отці, браті і сестри, поздравляю святом Преображення Господнього. Це свято, яке нас повертає знову і знову до тих священних подій, які, про які розповідає Святе Євангеліє. Господь взяв своїх учнів і з ними піднявся на Хавор, і там раптово преобразився, показав їм шматочок того життя, яке чекає на тих, хто любить Бога, хто служить Богу, хто віддає Богу свою душу. Показав своїм учням не вечірнє небесне світло, яке сіяло його, і апостоли, не знаючи, як реагувати на це, апостол Петро, зокрема, говорить, що Господи, як нам тут добро бути, як нам тут гарно, як тут нам приємно, як нам тепло. Давай зробимо тут три кущі. Він не думав про себе, про Іакова і Іоанна, які були поряд. Він думав тільки про те, щоб зробити три кущі Спасителю, Моїсею і Ілії, яких він бачив перед собою. І це ці слова свідчили той настрій, який охопив душу святого апостола Петра. Цей настрій сьогодні нас охоплює, і сьогодні нас надихає. І з Євангелія ми знаємо, що на апостолів, на Фаворі зійшла хмарка, облако, яке опустилося, і вони почули голос Бога Отця. «Це є Син мой возлюблений, а нем же благоволів». Його послухайте! Ці слова, вони були звернуті, звичайно, для тих свідків цієї священної події, але вони звернуті до нас. І Святе Євангеліє знову і знову нагадуючи нам ту подію, говорить, його послухайте, він, Син возлюблений Отця Небесного. І сьогодні ми, люди 21 століття, звикші до того, що нам говорять з всіх боків різні речі, пропонують різні якісь пропозиції, нас намагаються навчити думати по-новому. Але євангельське слово, його послухайте, має зігрівати наше серце. Ми маємо усвідомлювати, що його, виключно його ми маємо слухати, якщо хочемо досягнути Царства Небесного. Якщо хочемо жити тут на землі щасливо, в духовному розумінні, ми маємо слухати його, Сина Божий, який прийшов на землю. А що він нам говорить? А він говорить, будьте совершенні, як Отець ваш Небесний. Він говорить, навчіться від мене, бо я є кроткий і смиренний. А до нашого часу він говорить, мене гнали і вас гнатимуть. Не бійся, мале стадо. Ці слова, які пролунали 2000 років, вони стосуються нас сьогодні. Ми бачимо, що з усіх боків намагаються нас якось спрямувати не на ту дорогу. Нам намагаються якось показати, якісь привабити якимись такими речами, які далекі від духовності. Але якщо ми слухаємо того, кого закликав послухати Отець Небесний, ми знаємо правдиву дорогу. Ми знаємо правдиву дорогу до Бога, до неба, і знаємо, що та дорога називається православна віра. Ні зрадлива, ні хибна, яка єдина веде нас до Царства Небесного. І якщо йдемо тою дорогою, то маємо надію, що Господь сподобає нас бачити то фаворське світло, яке осяло апостолу, яке своїми проблисками, своїми маленькими промінчиками зігріває наші серця, коли ми приходимо на службу, коли ми молимося, коли ми відчуваємо, що Господь поряд з нами. А він з нами поряд тоді, коли важко, тоді, коли приходять випробування, тоді, коли насуваються проблеми, ні гаразди, ні устрої. Здається, що немає ні від кого допомоги, але ми так думаємо своїм людським розумом. Допомога є, вона з неба, вона від того, кого ми маємо слухати. І якщо будемо вірні Богу, якщо будемо слухати Бога, то тоді маємо велику надію на те, що Господь прийме нас в час, на те, що Господь
допоможи нам достойно пройти з той життєвий шлях, який визначений нам, і бути добрими християнами. Сьогодні ми радіємо, і серця наші наповнюються радістю від сьогоднішнього свята, але певний, що, напевне, кожен з нас, і більшість, а кожен з нас відчував якусь таку, ну, неповноту молитви на цьому місці. І це об'ясняється тим, що з нами не було строїтеля і благокрасителя, і старця, і гуміна цієї високопреподобного митрополита Лонгана. Він не був з нами тілом тут, але я знаю, що він молився там в своїй келі, в своїй палаті, де він з раку сьогодні переживає, ну, важкі часи, важкі часи. І через той натиск безглуздя, яке сьогодні відбувається, він, звичайно, підірвав собі здоров'я. І, напевне, ми всі винні в тому, що серце владики, ну, не витримало цього такого напору. І це свідомість, що ми не знайшли добрих слов для владики, коли ну, він був в важкому такому положенні, що ми не знайшли слов підтримки, що ми десь, можливо, забули згадати, що він борець за православну віру, страдалець, потребує наших молитв і забули помолитися. Тому ця війна сьогодні нас зобов'язує щиро помолитися за здоров'я владики. Попросити Бога, щоб Господь повернув йому крепість, повернув йому натхнення, яке завжди з ним буває, повернув йому той гарячий дух, яким він веде свою пасту, веде всіх, хто приходить в цю святу обітель, веде всіх, хто поряд з ним, і знаємо, що молитвою владики маємо можливість одержати Божу благодать. Тому сьогодні, бажаючи владики многое літа, помолимося за нього, попросимо, щоб Господь дарував йому кріпості, дарував йому здоров'я і повернув його в наші ряди, щоб він крепкий, здоровий, зміг разом з нами молитися не там, в палаті, в лікарні, де сьогодні він є, а молитися разом з нами тут, у престола Божого. Всім вам, отці святі, владики, хочу подякувати за сьогоднішню молитву, за те, що сьогодні ця молитва, вона укріпила наші сили. Вона дала якийсь правильний напрям нашим думкам, нашим настроям, нашим бажанням. Віримо, що з цим настроєм, добрим, християнським, правильним настроєм, зможемо достойно виконати свою місію, достойно пройти той шлях, який Господь нам визначає. Ще раз всіх вітаємо святом. Вефелічетенко з Кембаз, Сабатуарій, Скембас, Фаси, Дому, Ностр Ісус Христос, Дереск, Міла, Думнезеву, Санатати, Ши, Лебдалі, Ши Мінтуїрі, Трейц, Монсан. Владики Монгену, Многе і Благая Літа. Крещінь, мульцю, міць, копілаш, чи тось,
cei ce astăzi sunteți acum pe loc, ați venit să împărțiți bucuria sărbătorii cu noi împreună. Cred că după cuvintele minunate al Vladeca Mileti, nu mi se rămâne nimic să spunem decât tot acea durere, că nu este Vladeca între noi. Cred să spunem că Domnul mi-a spus niște cuvinte minunate care au rămân cu putere și cu tărie pe veci de veci. Nu vă temeți că eu am biruit lumea. Hristos ne spune. Pe Hristos l-au luat și l-au răstignit. Atunci când ucenicii spuneau că Doamne, spuse întâlniție aceasta. Și Hristos le spune, nu judecați cele ale sufletului, dar cele ale trupului. Depărtați-l de la mine. Înapoi a mea satană. Vedem, iubiți creștini, că răscumpărarea noastră a fost tot prin jertfire, tot prin răbdare sau într-un cuvânt care mult zice prin cruce. Și astăzi fiecare dintre noi suntem datori și obligați și să nu fim nici lași, nici trădători ca să nu ducem cruce. Așa că fiecare dintre noi să ducem cu tărie, să punem umărul din plin sub crucea care Hristos ne-a pregătit-o fiecare dintre noi și să o ducem cu multă bucurie. Hristos așa cu bucurie a venit. Hristos de binevoie a venit. Cu apostolii plângeau, se întristau, dar El știa că pentru aceasta a venit. Și dacă nu se îndeplinea aceasta, nu se îndeplinea nimic din prorocie. Și se spunea că s-a dat fața spre pălmuiri, spre scuipiri, s-a dat spatele spre bătaie. Și cu asta a fost răpunță pentru haine și a fost aruncat sorți pentru camașă, s-a aruncat sorți. Aceste toate nu se îndeplineau, iubiți creștini, dar Hristos nu mergea să le răscumpere. Așa că în zile de astăzi sunt oameni care pot cruci mai mari și noi suntem datori și obligați ca să ne rugăm pentru ei, că ei se poate duce această cruce, care în mersul crucelor, să știți că și noi putem duce crucea noastră mică. Mulțumim pentru dragoste, pentru bucurie care aveți față de noi. Vă mulțumim că ați venit să v-ați rugat cu noi împreună. Măicuța Domnului să vă dea multă putere, să vă copii cu cinstitorul Iomofor. Vă spunem și vă nu vă săriți, cu răbdare unii față de alții, icoanele vor sta până să vor închina toți, porțile schitului vor fi deschise. Mergeți și vă închinați și vă rugăți atât timp cât putem. Că se vede că timpul se schimbă foarte greu, foarte iute, foarte grav și poți să întâmple să nu fie totdeauna așa. Așa că când avem această libertate de credință, de rugăminte, de rugăciune, noi putem ruga să ne folosim de acest moment. Înger păzitor spre căsuțele voastre, mulțumim la toți iarăși că dată pentru rugăciune care s-a înălțat pentru țara noastră, pentru poporul nostru și principalul pentru ce trebuie să ne luptăm mult ca să ne mântuim sufletele, că pentru aceasta am venit să ne putem mântui. Și putem pleca în fața Domnului să auzim cuvinte minunate, Hristosul care vă spune, veniți, veniți, cuvântați de altul meu, de mulțumiți Împărăției Cerului. Amin. Doamne Iisuse. Thank you.
Так,
Pază, pază, sfeată, sfeată de pază. Ori, sărători, sărători, sărători. Pază, hai. Boja, să-ți справа-слева. Да, да, да. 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 Да, да, да.